Bună seara, dragii mei prieteni! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Chef at Home. Dragilor, în această seară voi face niște pârjoale. Ce am aici? 1 kg de carne, piper, condimente de cărniță, puțină vegeta, 4 ouă, am să pun mărar. Este un mărar congelat, cel verde din grădină s-a cam dus. Ce avem aici? Eu am pus 2 cartofi, pâine muiată, ceapă verde și usturoi. Toate le punem aici și le omogenizăm foarte, foarte bine, da? O să vedeți voi ce pârjoale bune o să fac. Vai, vai, vai. Dacă doriți să faceți rețeta cu chiftele, o găsiți pe canalul meu de YouTube Chef at Home. Acestea sunt pârjoale, da? Pârjoale. Așa. Omogenizăm foarte, foarte bine toate ingredientele. Dacă aveți pătrunjel, puteți pune și pătrunjel. Puneți ingredientele la cantitatea care o aveți de carne. Cât doriți, atâta puneți. Eu v-am spus, am pus exact după gustul meu. Gustați din carne și puneți. Omogenizăm foarte bine cărnița, punem ulei la încins mediu și le prăjim, le modelăm așa, știți dumneavoastră. Așa, luăm pălmuțe și le modelăm. Vă arăt partea 2 când ele vor fi gata făcute. Intrați pe canalul meu de YouTube Chef at Home, dați un like, o distribuire, abonați-vă și rămâneți pe acest canal. Vă pup!